faci, mă, Piști? Boss, man! Ce speriat tu la mine? Ce faci, mă, aici? Dar ce să facă la mine? Uite aici, uitat la această ușă și place la mine. Place la Piști, place. Îți place, a? Vrei să zic de unde le-am luat? Igen. Băi, ușile de genul le găsești pe ușidnt.ro. Băi, dar ce mai mișto e că eu am creat propriul design la uși. Mă, le-am făcut cum am vrut eu. Showroom-ul îl găsești în Vicovul de jos, numărul 112. Mă, și câte uși au uși interior, uși glisante. Mai zi. Uși duble. Hai de unde alege, mă, Piști? No, bun, mă, Piști, intri aici pe site, pe ușidnt.ro și vii tu. Da, mă, vă dau o cameră. Dai tu camera.